Salutare tuturor, eu sunt Bubu și astăzi voi filma pentru dumneavoastră al treilea episod din GTA 5 Online. La episodul cu titlul Teroare în Istanbul am văzut foarte multe comentarii urâte la adresa lui Marian, mă scuzați, și anume că se vede prost. Ei bine, astăzi am rezolvat eu, voi filma eu și mă gândesc cu această mașină minunată pe care o am eu, așa că nu prea v-am prezentat eu avatarul meu. Vom merge pe în baza militară, vom lua un Hydra și vom merge pe aeroportul principal, iar până acolo încercăm să facem cam 10 flipuri. Așa. Am văzut că unii chiar apreciați munca noastră și mai ales seria aceasta de GTA 5 și vreau să vă dau o veste bună. Va fi o serie foarte lungă, adică cred că o vom face până apare GTA 6, aș putea spune. Și ca în fiecare episod, acest episod este cu dedicație pentru Ivașcu Teodor. Acest băiețel, noi râdem, dar acest băiețel are o problemă foarte gravă. Este cu mine în clasă, are o problemă foarte gravă și colegii râd de el pentru că are ochelarii strâmbi. Și prin această cale, prin acest videoclip, vom încerca să facem o strângere de fonduri pentru acest băiețel cu ochelarii strâmbi și cu banii adunați, probabil, îi vom cumpăra o pereche de ochelari zdraveni, ca să nu mai râdă nimeni de el. Că una alta, toată lumea să ia de el. Tu nu vezi, mă, tai din gură, nu vezi ce ochelari strâmbi ai? Și copilul se supără. Și la urmă el zice, da, n-ai ce prost ești, da, așa e. Da, deci să nu uitați de Ivașcu Teodor, un copil cu ochelarii strâmbi și să sperăm că ne ajutați. Așa, să revenim la videoclip. Pentru a intra în baza militară și fără a ne urmări poliția, vom suna la Lester și vom cumpăra această imunitate, parcă aceasta, Cops Turn Blind Eye. Așa? Și uitați, avem 3 minute, scrie aici, 3 minute în care putem să facem orice ilegalitate fără a ne urmări poliția. Dacă s-ar deschide... Deci nu vine să cred că nu se deschide. Să sperăm că vom reuși să sărim pe acolo în timp și să furăm avionul. Trebuie prin celălalt capăt. Așa. Și vom încerca să postăm, adică eu cred că voi încerca mai mult să postez cam în fiecare zi un episod de GTA 5 Online. Dacă nu avem timp, vă rog să ne înțelegeți. Mamă, ce bine. Așa. Ne luăm avânt și sărim. O să sărim, de fapt. Dar vai cât de prost sunt pe cealaltă parte. Vai, nu vine să cred. Pe bune, mai am minus ceva. Hai pe aici, hai că de data asta reușim, să sperăm că vom reuși în prima și să luăm avionul acela. Nu! Deci nu vine să cred că iar am făcut accident, pe bune. Așa, și să căutăm avionul. Mă rog, acela e un jet, nu e Hydra. Hydra o parcă nu știu exact unde se găsește. Așa, perfect, e aici.
Așa. Ne urcăm. Hai că mai avem câteva secunde. Mai avem 50 de secunde. Hai, boss! A dat un picior. Păi de ce nu te deschizi, mă? Așa. Și decolăm. Și uitați-ne, oameni buni. În primul rând, stați puțin să punem waypoint. Și până atunci cred că vom încerca să facem cât mai multe flipuri. Primul, hai să-l facem aici. Unu. Doi. Și vom mai face pe parcurs. Uitați, m-a luat poliția acum. Opa, rachete, ia uite. Trei. Nu! Să sun repede la Lester. Să mă scape. Așa. Deci rămăsesem la 3 flipuri. 4. Și ne luăm avânt. Hai să încercăm să facem aici, lângă munte. 5. Haide, nu muri. 6. Șapte. Și iar merg în sensul opus. 8. Dar stați puțin, unde am pus eu waypoint-ul? Așa. Hai că mai este puțin. Acum ori niciodată să facem 10. Cred că le voi face în continuu. 9. Și încă 1. Haideți, haide. 10. Hai să facem 11. Opa! 11 flipuri, doamnelor și domnilor. Nicăieri n-ați mai văzut 11 flipuri. Poate 10 ați mai văzut, dar 11 nu, vă spun eu. Uitați, scoatem roțile, să aterizăm. Oh, cât de bine am aterizat. Bine, ni s-a spart geamul acela, dar nu contează. Mergi. Îl vom parca undeva. Dar nu înainte. Aoleu. Doamne, deci n-am murit când făceam flipurile, am murit aici. Da, e bine. Cred că aș putea spune că este un hacker pe aici și iată ce curma frumoasă are. Să sun și eu mecanicul. Și ne vom încheia acest episod când voi ajunge pe iaht.
pentru a vă arăta iactul și probabil în episodul următor îl vom prezenta. I can't bring it right now. Haideți să mă omor mai bine, că aici nu aduce mașina. Așa. Puf. Haideți că mai este. Haideți, doar sper să mă aduc afară. Să mă dea afară. Așa, bine. Haideți să mă dau... Mă rog, las. What you need, boss? Some wheels? Ai, I nu can bring 'em contează. around. Hai că de aici... I'll get there as soon as I can. Nu vreau pe aceea. Vreau să întorc nou, dar lăsați. Și iactul meu este aici. Uitați, mașina nu este foarte urâtă, dar nici grozavă, pentru că nu o vroiam pe aceasta. Nu o voiam. Mie îmi place, ca design îmi place mașina aceasta, dar na, nu este chiar wow. Sta să sun la capitan și cred că voi comanda o barcă. This is your captain, Brendan. Get the Barcă. tender dispatched immediately. Of. Că trebuie să o colesc. Mi-a dus la barca. Hai că imediat ajungem. Papa, îmi pare rău, n-am. Vreau să dau și peste la da. Am zis, poate ne ia poliția acum. Haideți totuși să ne dăm pe pasiv. Că, cine știe, nu vreau acum la sfârșitul episodului să dau de vreun bocloc. Printre. Nu, lasă. Și uitați barca care ne va duce la iaht. Uitați, acela este iahtul. Cu negru și roșu. Haide! Acesta este iahtul. Vom ancora barca și în următorul episod cred că vom prezenta iahtul dacă nu găsim altceva mai interesant. Uitați așa. Și cam acesta a fost pentru episodul de astăzi. Nu uitați, dacă v-a plăcut, apăsați butonul de like, abonați-vă la canalul nostru Dodo Gamers și nu uitați de băiețelul acela Ivaș cu ochelarii strâmbi, care are nevoie de dumneavoastră și sperăm că veți face o donație frumușică pentru el, pentru a îi repara ochelarii. La revedere!